Da, nu știu, vezi că am băgat streaming-ul. Dacă nu fac de râs... Stream? Adică știi tu ce. Nu știu ce. Da, știi tu ce, mă. Nu știu ce. Da, Știi acum tu, de EQ, știi tu ce. EQ. Așa e încă unul. Na, am unul, doar am așa, ca e bună. Așa e, bravo, vezi? Na, ți-am dat și heal. Ce crezi, mă? Dar îs, mă. Da, Uite, vezi, mă răs, mă. nu mai am mana. Fuck you. Darius? Gata. Da, nu vă veo. Jean, la meu! Dar nu te vă Stai că bază, am mă. face eu, am face eu. Asta ghi. Gata, Bine, dar mă duc la baza, mă. duce. Sau? Hai că mai What stai, the că mai fuck? stau. Nu mai am mana și-ți dau ei. Ce mă tare, mă, eu mai am HP. Dacă mai mor iară... Atâta timp cât mai am HP, eu nu mă duc la bază. Ok, goodbye. Fac o fată, nu hai mana. La bă, stai? Da, că altfel nu poți dau heal. Omoară sub turn, mama! Stai chiar fac Omoară asta. sub turn, Stai, fuck! Ăla pierde de la Ivern. Da. Asta e Păi, eu părerea. am venit cam doi, bro, nu știu cum să zic. Hai bă, Jean, e eu pe ăla. What the fuck? Tu ești prost? Da. Goodbye! Ia să vezi trolling. Eu așa mai bun, mă, tași. Nu mai știu, bă, vezi? N-am bani, mă. Dar știi că poți stai pe mine, că ți-eu ceva bază. Ce? Serios? Da. Nu ți-eu ce. Și că, fucking disappointment. Ok, întrebă ăsta cu Forbidden Idol, că treceam mana. N-ai bă, Da, Jean. hai. Vezi că m-am luat cu prin potion, nu? Nu, și nici la mea. Că am HP. Da, îi bătem, dar mai făcut și fidezul s-a început. Nu vine a mea. Da, nu vine asta. Ok, Denis o duce bine, pușează topul. Am uitat, dar nu e nimic acum. Uite, bate-mă, Nu dai bate. el, mă. Hai, Denis. Trei de lei, dă-i ce ai. Și am ultimata. Da, nu fugeam după el, bă. Ce e să-ți bășea și la cheie în față, prostul? Bă, Denis. Nice, tare, mă. Bă, la dragon. Da. Ce dar care este? Să băși în fața. Să băși Dar n-am văzut chestia aia, sincer, pe așa sau... Stai chior, mă. Zocălarele bună mea. Ăia mari, cum are Daniel Lar, cur de burcan. Dacă n-am văzut ce. Bă, ia să o vezi că am mana, am eu în câteva... Bă! Da. Tu ești nebun? Da, văz. Tu-ți bava, așa cine? Ce crezi, mă? Hai să mai stăm, că fac HP-ul și am și hero. Ce n-au ignite. Stai că Da, să moare. dar nu. Am zis și nu dai, mă, că am avut poțiuni, mă. Bă, de ce-ți cumperi poțiunea? Ce ești, curvă? Da, ca știi. Îl duc? Păi, pa. Uite, vezi, mă, easy. Easy. What the fuck is my asshole doing, man? Just report him. Please. Da, mă, am 3-7 fam numai. Și tot îi dau out fama Catherine. Bă, acum am ultimata. Bine. Tu o dai în partea lor și eu tabă și te conduc. Că ești incapabil. Normal că sunt incapabil. Poți să te ajut de pe să dai ultă dacă e până acolo. Nu. Da, nu, I eu prefer to dau just și stay mă, incapabil. fac la el mi-ai. Ce? Cred că trebuie să vorbești de 3 ori să dea rost. To do the fucking job. Păi da, m-am dus SSO, că va. Că dacă nu ai tu, fii bagi. Am mai erai Hai zero. de put. Dau gang pe top, mă, coi. Da, mă, de dar ce ce ți-a avea gang de la ăsta, De Mumu? ce ți-a luat armură când tu ai ape pe lane? Mai dă lucru. Păi da, vezi? Asta sunt build-urile mele. Uite-te acolo la tine că pierzi ca prost. Da, vezi?
Putea să dau ăsta, dar a avut vision pe mine. Fugi! Fugi! Vezi că mori, nei. Hai, Nu 1-0. mor, mă, tu ești prost. Pe mine nu mor. Nu am Hai, e căcat pula o mea. dată. Ce fi toată aia? Dă-i tovarășe. Dă-i tovarășe, bine, cum trebuie. Nu, bine, s-a băgat pula. Da, dar tu mă faci fidez, mă. N-ai heal de aici. Că n-ai servici. Ma ciao. Do back. Ce face aia? Aia moare, mă. Fii atent că moare. Bravo, mă. Ești super bun. Vai de pula mea. Da, Virus, ce faci, mă? Nici dat fac. Dar pot să mai întâmplă, mă. Da, bine, da, eu ce fac așa, bă? 1v3? V3? Da, băiețu, tu ești Dumnezeu. 1-1-2 am ca la milițărie. 1, 2, 1. N-am uvit băbălă. Da, mai bine. Nu știu, eu mi-aș 50 League of Legends și îmi cumpăr asta, cumpăr, please profit. No, man. We never... Bă, dar nu pot să-mi dau seama cu aia. Cum dracu? De ce ghebași tu pe el? Stai să turetă. Era la mine sub turetă. Ce pișat. Da. Am deci că îți dă el sau dă mica la pe lângă? Râdea de el. Atât de amuzant, pot să-mi dau seama. Vezi, pe mica, bine. Ce m-am dus să turetă? Nu, da, vezi, Nu am văzut sub turetă, nu am văzut gen... A, ci. ori pierde botul, ori câștigă botul și pierde ceilalți. Like, this is cursed, man. Yeah, I know. Hai, bălja, vezi? Am ultimata. Așa, Shamu. Eu. Bă, tu ești Ce faci, mă? Am luat-o, nice. Am fugi. Bă, fugi. Itala. Heal. Ce frumos. Hai, da, că am mai luat quit. Am luat quit, mă, am 40 quit. Ne facem alea că mana înapoi. Da, dragă. Ăsta e cel mai bun video. Uite pe Iveun. Uite pe Ivan, băi. Ciao, ce faci, mișto? No, te bate Daisy, mă, pula mea. He fucking flashed away, man. He fucked you up. Și acum vine big time nigga fucking Kiwana. O dat, mă, uita, măi. Nu. Și am ăsta mai pe bot. Cine e? Am omul, vezi? He's fucking inting. No, he's inting. Look at him. He's inting. No, report influencing. I'm recording. What the fuck? Am chiar un screen. Just FF15. Why are you inting though? Măcar încearcă în pizda mătii să joci până la 15, bată Dumnezeu toba. Ce face? Am jucat cu Ignite-ul! Dar n-aveai smite-ul, tu nu vezi? Că n-ai nici iteme din avea de jungle, bă. Da, nu am văzut. Am o vezi, mă. Da! Dar de-i pula mea și fi văzut eu? Te-am prins hitul la aia. N-ai povezi mică. Ba da, mă, dacă zic că i-am prins hitul, ești prost? Tu ești, da. No, deci fii atent ce faci. Deci tu în primul rând ești foarte, foarte mare troller. Așa. Da, heal. Deci stai cu mine, ai noroc. Da, bun, bravo. Heal de nou. Fură el. Nu-i dau heal. Bag până la el. Nu-i dau heal. Na, Vărăjan, eu trebuie să fac am un vizușca, da? Vine, dar vine Kiana. Kiana Reeves? Ok. Kiana. Dar chiar Kiana e 5-1, mă. Dă-mă acolo și pe... Pune. Cine a fucking murit executat? A, Că ce eu. e? Pe bani. No, deci atent, dai acum EQ așa ca nebunul, cum face Mo. Da, așa. Așa facem, mă.
spamming de ei, cum făceam eu la început, spamam eu pe ăsta, bă, de ce nu mereu? Știam că poți dau infinite cast. Eu așa e, Da, că nu m-am plin ca prostul cu eu. Da, și după aia ți-am dat video ăla de la tu emote sau pe Yasuo. Era like, bă, tu știai că nu poți și faci așa ceva? Da, bă, tu știai, mă? Mi-a dat dodge. Așa că, bă, vine Singed. Darius. Healing, nu mai am healing și știi. Am un handicapation. Până când îmi fac Temptation, handicapation. What the fuck the damage? încoleacă până îmi fac manta. Back to normal. Face că ăsta nu mai ne fă XP-ul pe bot. I know, like that's so fucking good. Oh, nice windwall. Nice, man. Ah, no. I'm the best. Fucking thing, man. Și mi-a pula. I-am dat așa windwall la ultă, atât, dar... E la ala. Mai acolo. Dar nu știu de ce stă acum. Ăla efectiv vrea să de... Da, nu, că îi dau report. Cine tecul ăla? Cause he's like inting or some fucking shit like that. Da, bă, dacă inamitul nostru ar fi aerul, would be winning. Păi da, stai, dar mai multe misiuni cât de mine, deci. Păi da, că am jucat mai multe Yasuo, da. Păi nu, dar ar trebui să dai niciodată archești ca mai mult Yasuo. Da, că ce este eu, și mode de misuri. Bată-l Dumnezeu. Băi da, mă, cam am râde, nu... Să-te cât damage îmi dă Da, ăsta, nu. mă, top. Nu râde neapărat. Ni, ce Bă, plec dacă mi-a ești făcut. Păi uite, ia cât de posei. Dar ia-ți mă dracului ăsta, ia-ți magică. I do not have time to calm down. Dacă te bați cu ala, boss mag. I have no time to calm down, man. Bă, Darius, hai pe ea. Pe cine? Da, bă, mi-ai zis, tu nu vezi unde sunt eu. Stai, mă, tu nu ești I'm aici cu gonna mine, hate mă. you. Nu, Gonna hate you, man. n-am o vin. Bă, stai, asta nu și-a boots. Stai, da, ce boots să-mi iau? Asta e măcar nu cred că poți să-mi ia boots. Can I even buy boots? Gata, am făcut unul pe noi. Îți cel mai bun. Du-te și pe top și fă. I got it. Da, pe nu meciul, că... Da, speed, dar ce? No, nu mai întâmplă, știi cum e. Dar ia-ți boots, fute Dumnezeu de boots. A, bă, Darius. Dar du-te în ea, bă! Nu, Nu. mai ia suie. Bă, Darius. Dă-i Da, eu dă-i dau bani, nu, eu vreau bă. și mă pe cheana asta. Nu, baci atunci. Ce faci? E prins? Nu e prins. Dau zoninchiul, mă. Vezi că vine și ala, vezi că vine și ala, vezi că vine și ala. Taci, mă, spun. Aaaa. Uite, vezi, Davaci. Vezi că aia e ultima tănceașă. Bă, nu mai unde modus. Mă țupa, mă. Oi, stai, mă te mai doing. Dar toți cinci, spă, bă, toți cinci. Cu patru numai. Pula mea. Fute-l Dumnezeu pe amumu. Bă, dar dacă aș fi tu, m-am fi mort, mă. Au venit singi, mă, ca prostul. Amumu, are you inting, my boy? My friend, mă, că nu-i prun cum mi-o bate Dumnezeu. Like fucking Frate, goes, că măcar mă no întrebe așa. fucking... He's a fucking moron. Prima dată m-am gândit că și mi-au și eu boots, dar după aia mi-am gândit că mie nu trebuie boots, că am a fucking crippled fuck, tot am asta pe miai. Păi, dacă vrei, poți să ții buțul de mă, de... Cum de-am uitat așa? Da, sigur. Hai la mine în buț sau Mai bine mi-au un folosit. item. Da, de ce? Hai bă, bălăjana, cic, mă, te ajung, mă, că... Eu te ajung, mă, și dai mai mult damage, mă, mi-ai, mă. Nu, ai bala, Hai. ce și ai bala. 1v5. Da. Mii, mă, pe asta. Mai de pula de prost ești. Fii atent ce mă ore. 4v5. Oh!
Bravo, bă. Stai, bă, Denis, că vine... Denis, nu mai da pe ăla greșit. Băi! Dumnezeu, viață. Du-te, dar salut tău. Nu te bateam la alt atacuri cu Daisy. Bată-ți Dumnezeu. Nu, nu mă lasă și nu. Oh my god, bă. Ăsta e de-ăsta, mă, futut în cap. Ăsta e prost, mă. Mumu, e mum. E gay. Da. Mă, CSGO de noi, mă, vii cu noi. Da, Bă, CSGO poți faci 1v5 mereu. Și cu pistolul, nu-i așa, Denis? Nu, nu. Da, azi și ce faci? Flag, hai pe top, Da, ăla. mă, azi și ce faci? Vin 5 pe tine, ce mă, totodată, n-ai ce faci, mă. Ce mai faci? Mă, și beau după asta, mă. Hai, bala și spargem pe asta noastră. Băi, mă la bo! Ce gândi? Amuie pe el iară. Ce nu ți-a dat ultima dată? Da, n-am avut-o, vezi? Help me, bro. Am luat pe mine, mă, Tu vezi că fugi ăsta în pana mea și numai nu-l prind. Hai, pâine, mă. Dar nu pot. Că fugi, mă, ca game, mă, nu vezi? Fii atent. N-am tu și dau ăsta că mă dat ground. Mă dat ground din ea, mă. Nu mă dă-și pușăm, mă, mi-ai, mă. Du-te, mă, pe Denis, că e wow. Salut, nebună, salut. Salut. Nu, cum scris în chat ce vezi. Du-te, mă, dracule, mă, dă gay, că ești un nebun, că crezi că vin oamenii la tu. Do you this fucking motherfucker? Fucking thinking it will come on his life. Ești de handicapat, copile, să mor eu. Ce? Nu te aud. Ești de handicapat. Ha? Păi nu mă auzi, că ești prea handicapat și mă auzi. 05, da. Nu contează, mă piși pe el de joc. Ha, adică mă Eu am intrat aici numai și-ți dau ție troll. Nu vine. De ce crezi că am intrat? Că n-am de lucru. Da, Nu mă și pierd să... da, stai, mă, că Denis s-a intrat pe Vic pentru noi, mă. Stau și intrăm și contestul pentru el, Nu mă. știu cum să-l încurc pe tare să stau. Hai. Guess I'll go back to ranked. Hai, jucăm am un CSGO, mă. Da, mă. Bine, alte 4. Nu, mă, zai, mă, că aș terminat meciul după aia. Că noi nu facem alte fatul în timpul meciului, uităm pe CSGO. Pișa de draft de asta. Da. Oh, boy! Fucking streamer, am I right? Hai, ce faci, mă? Eu, dau tu, da ce vrei. Dau int. Hai, Bață bă, Dumnezeu, să trolăm tot. nu mai Da, am mă. niciun joc, am frumos. Nu mai e chef de niciun Nu știu joc. ce când are să la de tare. De cap. Da, mă, nu faci nimica. Minutul 23 și n-ai în pula mea papuci în picioare, futeche Dumnezeu, mă din taci. Dar nu-mi trebuie, că eu sărac și n-am papuci. Bă, las că la jumătate două, bă, da, vei eu sau ai, mă, sau tu, nu am avut nici papuci. Cred că Eu eu, niciodată. sau Denis a fost, când eu zis mine. Dacă cumpărăți buți, fute Dumnezeu de buți. Dar nu atunci... Cum poți merge la papuci de casă, mă? Am. Dar ai scăputie, tăi. Pero de kilo aici, puțin ca dracu. Da, mă mai și trage la Dumnezeu. O, bă, vei Denis! N-am murit niciodată, vezi că am murit? Nu, tu faci asistul numai și chivă, acolo. Uite, nică ți zice și vrea să mă omoare, dar nu mă poate omorâ pe mine, că-s Denis. Hai, bă, Jean! Da, mă, Ce mă mă, da, stan, mă! Hello, Cheamă da, surrender, bă. Surrender A intrat direct, cineva, mă? Cine de surrender e Gudă, așa e. Ana, Leo, a intrat, mă, Știți că Leo. a intrat Gudoș Leo. Gudoș? Atunci că e Gudoș. Cine-i Gudoș? Pivoș, mă, a intrat Pivoș, mă. Da, goodbye.